Bun, sunt pregătită de școală. Ăsta e caietul potrivit. Bună, ești gata de ore? Lucrurile mele, te rog. Da, astea sunt toate materiile mele. Pleacă, te rog, am terminat cu tine momentan. Ceva nu e în regulă. Da, normal, asta e ora de mate. Ăsta e laptopul care îmi trebuie. Ce? Baterie scăzută? Caietele și pixurile nu au nevoie de baterii? Da. La naiba, are dreptate. Ce mă fac? Uite, poftim, ia o bucată din foaia mea. Păi, mersi. Ia și un creion. E de vis, nu-i așa? Bună, scâmpule! Bună și ție! Mrrr. Mrrr, ce dulce ești! Ba nu, tu ești! Am fluturi în stomac când sunt în preajma ta. Cred că e cea mai drăguță chestie pe care mi-a zis-o cineva. Dă-te jos de pe tirou, mocan rău sau om, orice-ai fi. Ce? Ce se întâmplă? Nu! Ce-ai făcut? E perfect! Mereu mi-am dorit o pisică, dar prefer un iubit. Simți mirosul ăla? E groaznic! Miroase bine! Vrei niște lapte? Apciu! Ups, scuze! Apciu! Strănut în continuu! Am observat! Nu mă simt prea bine! Cred că sunt alergică la păr de pisică! Uită-te la mine! Bine, o să-l transform la loc. Eu sunt iar eu! Ce miroase așa? Tu trebuie să faci un duș. Încă simt mirosul. E peste tot. Ai blană? De-aia urăsc animalele. Trebuie să-mi retușez machiajul. Stai puțin. Florile astea sunt frumoase, dar nu la fel de frumoase ca tine, Mindy. Chiar îți place de tipul ăsta? Ok, știu ce să fac. Mai spune-mi. Dă firul ăla de păr. Auci! Mi-a plăcut asta. O să întind firul de păr și să-l colorez cu rujul meu. E o nuanță frumoasă de roșu. Acum o să-l pun pe foaia asta de hârtie. Vreau să-l încolocesc. Uite așa. Arată bine. Acum o să închid blocul de desen. O să-l prestez ușor, apoi o să trag firul de păr. E distractiv. Când deschid blocul de desen, văd că a rămas o imagine. E incredibilă! Ce zici? Știu, sunt super talentată! Îmi împrumuți mie pudra ta, te rog? Bine, ia-o! Mersi, am nevoie de niște pudră. Pot să-l folosesc pe ăsta? O să pun burețelul de machiaj aici. Trebuie să-l ud puțin. Apoi o să-l colorez cu o cariocă. Încep cu mov. Vreau să colorez doar o zonă mică, apoi o să schimb culorile. O să fac asta pe tot burețelul. Vreau să obțin un burețel multicolor. Uite așa, arată bine. Acum îmi trebuie o foaie albă. O să presez burețelul pe ea. Îl țin acolo o vreme. Vreau să se transfere culorile. Când îl ridic, rămâne un cerc colorat în urma lui. Apoi pot să scriu un mesaj personal. Așa o să afle ce simt pentru el. Ador caligrafia, ce elegant arată. Gata, am terminat. E exact ce-mi doream. Acum o să tai foaia. Ți-am făcut asta. E pentru tine. Sper că sentimentul e reciproc. Este... Wow, Mindy! Normal! Din toată inima! Grrr. Poftim? Uite-te la desenul ăsta! E o capodoperă! Ești o doamnă furioasă? Bine, ai câștigat! Ești mulțumită? Deci, unde rămăsesem? E tot ce mi-am dorit! Nene! În regulă, fetelor, următoarea noastră provocare are ca temă iluziile. Folosiți-vă creativitatea! Ok, cred că știu cu ce să încep. Da, eu nu prea am inspirație. O să desenez câteva linii și apoi o să le leg unele de altele. E foarte ușor, dar arată super interesant. Sigur o să câștig runda asta. Am terminat. Arată foarte bine. Uite ce-am desenat. Eu fac ceva mai elaborat.
Desenul meu are la bază liniile. După ce trasez un dreptunghi, trag niște linii în partea de sus și de jos, apoi la stânga și la dreapta. Durează puțin, dar o să înțelegeți ce fac la final. Când trasezi liniile într-un anume mod, poți crea un desen în perspectivă. Trebuie să continui în același stil. Și are nevoie și de puțină culoare. Vezi cum a prins viață? Parcă ai putea să sari în el. Vreau și eu să încerc. Așa? Oh, nu! Hei, te văd! Gata, am terminat! Și desenul meu are și un bonus. Ce se întâmplă acolo? Salutare! Am ajuns în desen! Trebuie să mă uit mai bine. Te scot imediat de acolo. Hai afară! Stai! Ai grijă! Hai afară! Hai afară! Ai reușit! Hei, de ce? Îmi plăcea desenul! Stai! Unde te duci? Nu vreau să fiu captiv în desen. Ce ai face cu un set VR dacă ai avea unul? Răspunde-ne în comentarii! Și nu uita să-i dai un like clipului, să-l trimiți prietenilor tăi și să te abonezi la canalul nostru pentru și mai multe clipuri grozave! Ok, elevi, e timpul să dăm testul de azi. Oh, v-am învățat și tu nu înțeleg chestiile astea. E floare la ureche. Ador tipul ăsta de ecuații. Să trecem la întrebările cu mai multe variante de răspuns. Sigur, au notat 10? Ce naiba? Cum te răspunde atât de rapid la întrebări? Poate mă ajută ea. Hei, hei tu! Oare cum o cheamă? Stacy! Te rog, Stacy! Ce e? Te rog, ajută-mă la testul ăsta. Sunt confuză. Te rog! Nu. Ce? Nu? Glumești? De ce e atât de rea? Dar am o altă idee care poate fi pusă în practică. E timpul să-mi scot banii. Pot să o plătesc ca să vă ajute. Cred că ăștia ajung. Stacy, bani! Știu că-ți plac banii. Bine, dacă n-au fost destui, ce zici de toți ăștia? Tot teancul e pentru tine, dacă mă ajuți. Ha? Tot? Teancul? O, Doamne, ce de bani! Super mulți bani! Aș putea să fac multe chestii grozave cu banii ăia. Bună! Da! Sunt bogat acum, în caz că nu știai. Aș putea fi eu aia care aruncă bani peste tot. Poftiți, domnule! Cred că ajung ca să-mi dați un 10. Nici gând! Nu vreau să fiu genul ăsta de persoană. N-am nevoie de banii tăi, Mickey. Care mai e rostul banilor dacă nu mă ajută să iau notă de trecere? Stai puțin! Ea copiază! Are o copiuță! What? Trebuie să pot face ceva. Unde-mi ghiozdanul? Bun, știu că banii n-au funcționat. Atunci și lingoul ăsta de aur e exclus. De ce mi-am luat cu mine atâtea telefoane la școală? Haide, măi, trebuie să fie pe aici pe undeva. Da, în sfârșit! Știam că mi-am pus setul de VR aici. Căștile sunt pornite, să ne asigurăm că funcționează. Oh, Doamne, pare atât de real! Dar nu, profesorul stă încă la catedră. Dar în realitatea virtuală îmi dă răspunsurile la test. E timpul să iau un 10 la testul ăsta de mate. Ce naiba? De unde și-a luat ochelarii ăia? Și ce face? Nu știe că trebuie să dăm un test? Oare dă testul în realitatea virtuală? Cum poate fi mai bine decât în viața reală? Stai! Scrie răspunsurile acum! Nu se uită la mine, deci poate că o să mă servesc. Nu, Stacy! Potolește-te! Bună! Ți se potrivește coronița aia? Serios? Mă faci să rășesc? Bleah! Dați-mi o pungă să vomit! Am ceva pentru tine! Prinde-o! Te iubesc! Am prins-o! Ce dulce e! Putem să trecem la treabă? E perfect, nu? Stai, ce face? Scuze, trebuie să răspund. Unde pleci? Serios, de ce suntem aici? Puteam să dau note. Cred că ai nevoie de asta. Mulțumesc! Credeam că s-a înfiripat ceva special. Cum a putut să-mi fac asta? Ce? Puteam să fim fericiți împreună. Of, toți băieții sunt la fel. Da, așa că mi-ai consumat toată hârtia igienică.
O păstrăm pentru mai târziu. Am o idee. Îndoi ușurel tubul ca să ia forma unei inimioare. Apoi îl înmoi în vopsea roșie. Vreau să acopăr fundul tubului. Cred că ajunge. Zici că e o ștampilă? Acum pot să apăs tubul pe o foaie albă de hârtie. Îl presez puțin. Și obțin o inimioară. Fac asta pe toată foaia. Dacă repet acțiunea, obțin o inimioară mai groasă. Ce faci? Nu pot să cred că am făcut asta. Dar dacă așa nu mai plânge... În fine, am terminat. Totul îmi amintește de dragoste adevărată. Am inima frântă. Nu pot să fiu și eu fericită. Ce se întâmplă? Ia să văd. Uf, strici foaia. Nu e vina mea. Cred că din suferința mea pot să creez artă. O să încerc. O să desenez în picăturile de apă. O să schițez o inimioară drăguță. Am colorat picăturile. Așa sunt mai frumoase. Cred că am terminat. Și îmi place rezultatul. Ce zici? Wow, e un desen minunat, dragă! Îl ador! Tu ai câștigat! Glumești! Eu chiar am creat ceva! E doar a plâns! Poftim! Vrei un rând de aplauze? Bravo! Te simți mai bine acum? În fine! Nu-l deschide! E ceva de mâncare aici? Ești doar al meu! Da! Ce se întâmplă aici? Nu se oprește din sunat! O, Doamne! Vai! Cine e acolo? Toate astea pentru mine? M-aș putea obișnui cu asta? Ador merele! Ce memăisteață am inventat! Dar acum mi-ar prinde bine un suc. Nu se poate! Capacul unei sticle de plastic! Nu pot să cred ce norocoase sunt! Și încă miroase suc! O să-l adaug la colecția mea alături de celelalte! Vai de mine, vine! Wow! Uite ce părare! Ce bărbie! Ce geacă! Vine în direcția asta! Un pariu că o să-l pot mirosi! Stai puțin! Ce naiba? Chiar vorbește cu ea? Ce se întâmplă aici? Cum de e posibil așa ceva? Hei, uite-te la mine! Sunt chiar aici! Alo, e cineva atent la mine? Cum de nu-și dau seama că sunt aici? Urăsc asta! Nu e corect! Ceva reușește mereu să atragă atenția oamenilor. Bunny, o să-mi fac vânt aici. Serios? S-a uitat la bani și apoi și-a întors privirea. Da, colecția mea. Uite noua mea achiziție. Wow, da, chiar miroase în casuc. Îi plac chestiile care miros bine, nu? Pot să intru și eu în jocul ăsta. Un pic din parfumul meu preferat de 5.000 de lei trebuie să meargă. Așa, cred că ajunge. Am plecat la plimbare. Bleh, simți mirosul ăla? Da, e groaznic. Groaznic? Dar a fost atât de scump. De ce nu merg trucurile mele? Ce are ea și eu nu am? Are ăsta nu deschis. Îi place sucul așa mult, poate că ar trebui să-i dau puțin. Cea mai tare idee. O să se învețe minte. Așa, gata. Acum așteptăm. Hei, nu! Se pare că-ți curge ceva din ghiozdan. Ai ceva acolo care s-ar fi putut vărsa? Nu, n-am nimic de genul ăsta acolo. Ignorați-mă, eu doar mă gândeam la o memă. Serios? Pentru că par cam suspect acum? Sigur ai făcut ceva, nu-i așa? Recunoaște! I-am turnat sucul în ghiozdan! Hei, nu plecați! Sau măcar nu plecați fără mine! Nu e corect! De ce nu mă place nimeni? Hai, eu te plac! Bine, n-am nimic de pierdut. Ești adevărată? Scaunul a fost eliminat. A sosit scaunul comod. Dar biroul trebuie curățat. Fără microbi și decorat afirmativ.
Opa! Ce sunt astea? Bună! E liber scaunul ăsta? Hei! Deci, da? Nu prea ești prietenosă? Ui, e super! Piele adevărată! Zona biroului a fost compromisă. Doamnă, vă rog să părăsiți zona de ședere. Ok, doamne! V-ați uitat cărțile. Ok. Aici ar trebui să stau? Stau și eu unde pot, se pare. Bleah! Stai pe loc! Ești Justin? Scanarea feței. Frate, mă cunoști. Așa, da. E perfect. Băutura mea e pregătită? Pai? Perfect. Așa se participă la ore. Școala nu e chiar așa de nasoală, corect, Ashley? Steve, ok, hai să dăm cu zarul. Am pierdut. E rândul meu să o învârt. Oare ce o să nimerim? O surpriză! Wow! Avem de ales dintre atât de multe chestii. Credeam că e din zahăr. Ce e? Îl folosești ca să desenezi. Am înțeles. Așa? E distractiv. Ce zici? Ok. Folosește-l așa. Poți să creezi o spirală. Trebuie doar să miști pixul. Cercurile fac totul. Aș putea face asta toată ziua. Arată atât de cool. Ok, hai să încercăm o altă culoare. Vezi? Creează un alt model. Nu mai am nevoie de astea. Ce bine arată! Wow! Te hipnotizează. Ashley? Ești bine? Iuhu! Hei, revinoți! Știu, ăsta s-ar putea să fie zgomotos. Af! Astea trebuie să meargă. Serios? Sunt în pană de idei. Pana asta ar putea fi utilă. Trezirea! Apciu! Ce s-a întâmplat? Da, cercurile mele frumoase. Arată grozav. Ce manicură frumoasă am! E greu să desenez ceva la scara corectă. Dar e distractiv. Da, sigur. Ce e aia? E nava mea. Dacă spui tu, eu mi-aranjez manicura. Nu-i bai, trebuie să termin desenul ăsta. Oh, nu! Creionul meu! Și n-am ascuțitoare. Ce mă fac acum? Ce-ai pățit? Mi s-a rupt creionul și nu am cu ce să-l ascut. Ia ăsta. Ok. E bine? Nu, folosește-o pentru creionul tău. Corect, am înțeles. O să pilez creionul așa. Funcționează, uite! Acum îmi pot termina desenul. Ți-am spus. Am o idee. O să te desenez pe tine. Stai, am exersat câteva poziții. Asta cum e? Îngrozitoare. Știu, du-te acolo. Ok. Ești gata? Așa mai vii de acasă. Mă simt atât de elegantă. Puneți mâna pe cap. Așa, așa. Minunat. Cât mai durează? Hei! Sunt trează. Ce părere ai? Da. Măcar ai încercat. E cel mai frumos desen al meu. Desenați un cerc perfect. Trebuie doar să-mi urmați instrucțiunile. Dintr-o mișcare fluidă. Cine vrea să încerce? Nimeni?
Pare prea greu pentru mine. Claire, tu? Majordom, Da, domnișoară. condu-mă la tablă. O să fie ușor. Pregătiți-vă să fiți uimiți. Acum puteți aplauda. Ăla-i un pătrat cumva? Ce oribil! Ignorați haterii, domnișoară. L-am prins. Cum adică nu așa arată un cerc? V-am urmat instrucțiunile. Nu, așa se face. Dar asta am făcut și eu, vedeți? E adevărat, tu ai desenat un cerc perfect. Știu, sunt cea mai tare. Ce s-a întâmplat? Ok, a fost amuzant. A desenat un cerc bine? Ai dreptate? O, serios? Nu vede nimeni asta? 10 plus, Claire. Ține-o tot așa. Stați puțin. Nu putem strica ținuta domnișoarei. Mulțumesc, majordom. A mers mai bine decât mă așteptam. Mulțumită ție. Acum poți pleca. O să mai exersez puțin. O să mai încerc o dată. Nu chiar. E mai greu decât pare. Ce mă fac? E mult prea greu. O să mă joc cu astea mai bine. E mult mai distractiv. E hipnotizant. Stai puțin. Pot să folosesc asta ca să desenez un cerc. Wow, ce tare! Domnișoară, domnișoară! Miles, nu mă întrerupe când îmi număr banii. Ok, cine urmează? Miles! Super! E timpul să arăt ce pot. Ok, agrafa de birou, nu mă dezamăgi. O să țin agrafa de birou cu un deget. Apoi o să o învârt cu un pix, vedeți? Foarte impresionant, Miles. Ce mic e. Stați puțin! Poți să jos, Miles. Ce metodă genială! Miles, lasă markerul jos. Are numai cercuri în cap. Nu mă pot opri! Am de desenat prea multe cercuri! Cercuri, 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 cercuri! Eram sigură că o să se întâmple asta. Am nebunit. Nu, nu faci asta. Ce m-aș face fără un majordom? Miles, oprește-te! Revino-ți! Uite ce ai făcut! Wow, n-am mai văzut niciodată așa ceva. Mă poate ajuta cineva, vă rog? Suntem gata de următoarea provocare. Am primit vopsea de diverse culori și bureței de machiaj. Ce moi sunt! Poate ar trebui să-mi verific machiajul. Ar merge aranja puțin. Și eu ar trebui să fac același lucru, Sky. Uite, roata! Uite, s-a oprit la burețelul de machiaj. Ce bine! Și o să folosim pânzele astea lungi. În regulă, am pregătit totul. Acum hai să vedem câte mâini putem folosi. De data asta niciuna dintre noi nu-și poate folosi mâinile. Urmează vopseaua. Au, capul! Au, ok, trebuie să avem mai multă grijă. Așa, am luat niște galben pe burețel. O să-l lipesc pe pânză și o să încerc să obțin o linie dreaptă. Eu cred că o să încep cu un albastru deschis. O să încep să pictez din capătul ăsta al pânzei. Apoi trebuie să adaug niște portocaliu peste galbenul pictat deja. Acum am nevoie de niște roz deschis. O să pictez partea cealaltă a pânzei. O să folosesc verdele ăsta frumos. E distractiv, nu crezi, Lexi? Ok, înapoi la treabă. Am nevoie de niște verde fix în zona asta. Trebuie să combin nuanțele astea de roz. Așa, mi-a ieșit perfect efectul ăsta de degradé. Wow, ce tablou frumos și calm! Și eu am terminat! Ce greu a fost! Wow, ce tablou complet diferit ai făcut! Wow, Lexi, ai văzut ce am pictat eu? Uite! Da, foarte bine, Sky, dar voiam să... Wow, cum ai reușit să pictezi așa ceva? Mersi mult, a ieșit fix așa cum îmi imaginam. Acum nu mai știu ce să zic de tabloul meu. Știi ce? Nu fi tristă, îl putem îmbunătăți puțin. O să folosim margareta asta. O să o pun cu fața în jos pe pânză. Apoi o să iau niște vopsea albă pe burețelul de machiaj și o să acopăr marginile petalelor cu vopsea albă. Oh, wow! Hai să mai facem una aici sus! Wow, Sky, arată și mai bine! Acum îmi place mult tabloul meu! Uite ce modele au creat petalele! Ce drăguțe sunt! Cu plăcere! Mă bucur că te-am putut ajuta! Hai mai repede! Nu vreau să întârzi! Rucsacul meu? Poftim, domnișoară! Ia să vedem ce am în el! Un dinozaur? Nu! Atenție! Asta ce e mai exact? Girafa mi s-a părut drăguță! Un avocado! Nu-mi place să mănânc avocado! Pas! Era să mă loviți! Vă rog, domnișoară, mustața mea! Nu-mi pasă! Stai! Îmi place aurul! Așa mai vii de acasă!
Ce bine că nu l-a aruncat spre mine! Serios? Fac și sport cu ocazia asta. Vreau doar să iau cu mine la școală niște jucării frumoase. Chiar trebuie să fac totul singură? O să fac shopping online. Stai, asta e jucăria perfectă. O vreau, imediat. Puteți conta pe mine, domnișoară. O să fie genială. L-am cumpărat, domnișoară, cum vi se pare? E o glumă, nu? E foarte micuț. Mă întorc imediat. Ăsta cum e? E mai bine, dar caută ceva mai mare. Du-te! Gata, domnișoară. Uitați ce drăguț e. Ce-i ăla? Arată oribil. M-ai dezamăgit. Și eu am sentimente, domnișoară. Te-ai întors deja? Wow, sunt adorabili. Așa e. Îmi plac la nebunie. Ce ușurare. Poate nu o să te mai concediez. Majordom, vreau cel mai mare Pikachu. Să nu mă dezamăgești. Cel mai mare? Te descurci, nu? Sigur, domnișoară. De ce nu se mai întoarce? Voilà! E un balon. Nu e adevărat. Ce s-a întâmplat? Jolly! Pikachu! Ești aici! Iuhu! Hai să dansăm! Dansezi bine, Jolly! Ce zi genială! Îmi place emisiunea asta! Stai puțin! Ce tare! Tata! Tata! Uite! Pare scumpă! Poate ar trebui să schimbăm postul! Dăm telecomanda! Dă-o! Așa, hai să vedem ce mai e la televizor. Mult mai bine. Stai, serios? Cum e posibil? Vreau și eu unul, tata. Te rog frumos. N-ai de gând să taci, nu? Ok, hai să vedem câți bani am. Serios? Wow! Crezi că pot plăti cu piese Lego? Asta-i tot? Asta-i tot ce ai? În buzunarul ăsta. O să-l verific și pe celălalt. Ce să ia? Muci? Niciodată nu știi când vrei o gustare. Stai, ce-i ăsta? Asta căutam. Bucata mea de scoci. O să te impresionez. Cât de curând. Tata, ești bine? Totul e sub control, fiule. E super lipicios. Ok, știu. Sper că-ți place magia. O să transform bucata asta de scoci în ceva special. O să încep cu un marker galben. O să colorez scociul cu el. Ce relaxant e. Și nu e la fel de scump ca în comerț. Mai am de colorat un colț. Arată bine, dar n-am terminat încă. O să întorc scociul invers. Acum am nevoie de un pai de băut. O să-l lipesc la baza scociului. Apoi o să-l pliez peste el. Vreau să-l lipesc bine de pai. Și vreau să lipesc marginile. Nu vreau să existe goluri. O să-l umplu cu aer. Wow, ce balon genial. Cred că e suficient. O să-l pun deoparte. Am mai colorat 2 bucăți de scoci, dar trebuie să le dau o formă. Fix așa. O să le lipesc de balon. Apoi o să desenez o față pe balon. O să încep cu ochii. Nu trebuie să apăs prea tare. Nu vreau să-l sparg. Acum o să-i fac un zâmbet larg. Cu un marker roșu o să desenez limba și obrajii îmbujorați. O să fie super simpatic. O să colorez și urechile și o să conturez limba și obrajii. Arată mai bine așa. Markerul ăsta corector e perfect pentru albul ochilor. Cred că am terminat. Leo va fi uimit. Și uite ce moale e! Genial! Hei, puiule, am ceva pentru tine. Mi-ai luat un animăluț? Sigur, dar o să te coste? Poftim, era prea frumos ca să fie adevărat. Nu ești așa de treabă de obicei. Sigur am niște bani pe aici, pe undeva. Uite-i, sper să ajungă. Ce zici, tata? Batem palma? Mulțumesc că îmi ești client. Am meritat! Hai să ne jucăm, Pikachu! Sunt super fericit! Ești prietenul meu cel mai bun! Pikachu? Nu! Pikachu! Ce-am făcut? Tata? Ups, nu vorbesc o românește. Aproape am terminat turnulețul din alimente. Nu, cade! La naiba! Nu mă pricep deloc la asta. Stai, chestia aia de acolo e vopsea? Da, chiar e vopsea și un șevalet. Le-a lăsat aici. O să crezi ceva artistic. E pe aici? Vreau să fiu prins. Nu, ușa e închisă. E timpul să pictez. Îmi place rozul, e frumos. Sunt atât de bun la pictură. Ba chiar cel mai bun. Așa, am luat materialele de care aveam nevoie. Ce naiba? Bună, uite, pictez. Nu-i așa că e reușit? Sigur, cred că da.
Ce mă fac? Deja a distrus pânza! Da! Cred că am o soluție! Bun, am luat pânza. Un A perfect. Și acum niște vopsea. O să folosesc culoarea aleasă de el. Albastru aici. Îmi trebuie mai mult albastru și niște galben. Toate culorile. E timpul să fac un pic de curățenie cu buretele. Glumeam. Asta e partea procesului artistic. Vreau să folosesc buretele ca să tamponez toate vopselele. E ok dacă dau și pe banda adezivă. Se pare că tamponarea asta e o chestie distractivă. Dar nu e atât de rapidă. Adică nu dacă vrei să o faci cum trebuie. Gata! Am acoperit toată pânza cu vopsea. Așa, scot banda adezivă. S-a dezlipit imediat. Wow, arată uimitor. A ieșit grozav. Wow, e minunat. Ești atât de bună la pictură. Fă un tablou și pentru mine. Wow, ce greu iese. Pare gumat. Ups. Bună. Ia loc, Ellie. Ok. Nu te uita la mine. Ce prietenoasă pare. Îmi stă bine cu nuanța asta. Apciu! Ok, elevi, deschideți manualele. Iar trebuie? Azi învățăm ceva foarte interesant. Da, vezi să nu. Ce caiete frumoase are. Ar trebui să iau niște notițe, nu? Știu, am un pix simpatic foc. Vreau și eu rechizite frumoase. Toate rechizitele mele arată plictisitor. Nu e corect. Ce se întâmplă acolo? Stai puțin. Ce ai pățit? Vreau și eu un pix ca al ei. Ia să vedem. Ce pix elegant! Poate te pot ajuta. Serios? Transformă-ți pixurile cu acest truc simplu. Desfă pixul în părțile componente. Apoi umple carcasa minei cu lipici. Încearcă să nu vergi lipiciul. E suficient. Acum adaugă niște sclipici. Pune mina de pix la loc. Și înfiletează vârful. Gata cu pixurile plictisitoare. Arată bine, nu-i așa? Wow, ce tare! Să nu uite ăsta, micu! Oh, ce adorabil e! Mersi! Stai puțin! Acum mă simt mai confortabil! Wow, ce elegant arăți! Ia dă-mi ăștia! Nu sunt ce trebuie! Ai nevoie de o transformare! Mă simt atât de viu! Cum ați făcut asta? Nu mai contează, îmi place foarte mult. Sunteți profesorul meu preferat. Îmi fac treaba, nimic mai mult. Mă simt extraordinar. Serios? Wow! Ce bine arăți! Am ceva pentru tine. Serios? Pentru mine? Mersi! O să fim cele mai bune prietene. Selfie! Ce mult îmi place de ele. Trebuie să mă schimb. Deci, lecția de azi? Știi, nu trebuie să pictezi neapărat pe hârtie. De fapt, corpul tău poate deveni o pânză. Ai nevoie doar de un pic de imaginație și creativitate. Vopseaua neagră și fundalul negru pot crea o operă de artă fabuloasă. Poate că nu pare mare lucru acum, dar o să fii impresionat. Ai idee ce ar putea fi? Ce plictiseală! Trebuie să găsesc ceva de făcut aici. Nu am nici televizor. Ce-i ăla? Un păianjen? Ce fel de spital e ăsta? Ce face? Vreau să mă distrez puțin. Alo? Da, vreau să urmăresc ceva distractiv. Sigur o să fie interesant. Ai spus cumva că-ți plac baloanele? Serios? se pricepe. Refă-te că n-ai văzut asta. Ok, poate să devină mai bun. Voila! Și fii atent aici. Impresionant! Comandă-ți și tu propriul clovn. Hei, tu, rezolvă situația. Nu e corect. Oare ce se întâmplă în partea cealaltă? Urmărește cum zboară mingile prin aer și urmează un truc. Ai grijă! Wow, nu se pricepe deloc la jonglat.
m-a turut! M-am săturat de asta! Acum pot arăta lumii ce pot! Vreau și eu să văd! O să-mi îndepărtez degetul cel mare! Ai văzut? E vrăjitorie adevărată! Mulțumesc! Ce tare! Un iepure obișnuit! O să-l bag în joben! Treci aici! Fascinant! Și iepurașul e transformat! Extraordinar! Cum am ajuns aici? Nu-mi vine să cred că nu pot să văd magicianul! Atenție! Voi transforma chibriturile astea cu forța minții! O să spun cuvintele magice! Abracadabra! Ups! Trebuia să se întâmple așa ceva? M-am săturat și de asta! Următorul! Ești gata să cântăm rock? Un concert? Vreau și eu să văd! Poate mă pot strecura pe aici! Perfect! E timpul pentru un solo! Cântă îngrozitor! Ce greu e! Și deodată lucrurile au devenit interesante! Ia să vedem ce se mai întâmplă! Ok, pot să mai rămâi! Am o idee! Cântă în continuare, ești foarte talentat! Rock pentru totdeauna! Îmi place de el! Și mie! Tu de unde ai apărut? Dispar de aici! Continuă, te rog! Tobele fac zgomot când le lovesc! Wow, serios? Te iubesc! Vezi că o să fie următoarea! Priviți aici! A început a treia provocare! Asta pare dificilă! Stelele pot fi greu de desenat! Stați! Provocarea asta mai are ceva? Pălăria! Stai! Ce trebuie să facem cu pălăria asta? Întoarceți-o invers, vă rog! Mâini artistice magice! Acum căutați în pălărie! Tu prima, Annie! Wow, carioci! Grozav, le ador! Vreau și eu culoare! Hai, cariocilor! Stai! Nu sunt carioci! Ai găsit ochelari dubioși! Cred că trebuia să tragi tu prima! Fetelor, dați-mi înapoi pălăria! Poftim, Roberta! Madison, probează ochelarii! Fie! Ce naiba? Cum aș putea să desenez ceva? Nu se poate! Nu mai vor să iasă! Nu! Ochelarii fac parte din provocarea ta! Bine! Cred că o să încerc să desenez o stea acum. Ce greu e! Probabil că e oribilă! Ce bine că n-am primit eu ochelarii! E timpul să desenez o stea! Întâi am nevoie de linii intersectate. Și apoi încep să le unesc. Peste tot așa! La fel fac și cu liniile rămase. Gata! E timpul să colorăm! Sigur o să iasă grozav! Coloratul e așa distractiv! Ce bine că nu depășesc liniile! Este așa de bine! Aproape gata! Doar una rămasă! Am reușit! Perfect! Timpul s-a scurs! Hei! Pot scoate ochelarii acum? Nu! Uite ce-am desenat! E groaznic! Madison, ia-l de aici! E singura stea perfectă pe care am desenat-o până acum! Excelentă treabă, Annie! O stea reușită! Nedrept! Sunt atât de plictisită! Aș mânca o gustare! Valet? Alo? Am zis alo? Se pare că sunt pe cont propriu. Stai! Ăla e un frigider? Deja-mi revine norocul! Cioc! Nu pot să mănânc chestia asta! Cine a pus așa ceva înapoi aici? Practic e putrezit! Aș putea să-l rot nițel? Cred că-mi pierd mințile! Ok. Unde a dispărut? Șoarece! Și mi-a furat gunoiul! Ce bine că mai am multe! Te rog, dă-mi ceva să mănânc! O să mor aici!
Da, nu-i nimic aici. Poate dacă îmi doresc foarte tare? Ha! Tot nimic. Să mai verific încă o dată. Nu am altă variantă. De obicei îl pun pe ăsta pe hot dogi, dar azi e o băutură. O băutură foarte caldă. Cu ce să mă îmbrac? Proiectul ăsta artistic merge bine. Dă un aer romantic și primitor. E totul ok? Nu, toate hainele mele sunt vechi și plictisitoare. Hei, ai grijă! Asta arată bine. Chiar da, sunt superbă. Hainele mele sunt banale. Știu. Poate am ceva de îmbrăcat în ghiozdan. Nu sunt prea multe chestii acolo. Nu o să mă ajute la nimic. Stai puțin, aș putea să-mi folosesc inimioara. Cred că o să meargă. O să-mi împăturez tricoul și o să-l așez pe masă. O să pliez inimioara și apoi o să o pun pe tricou. O să-i trasez conturul cu creta asta. Acum o să adun partea asta. Trebuie să fie strânsă. Elasticul ăsta o să o fixeze. Apoi trebuie să rulez tricoul și să-l prind cu mai multe elastice. O să torn înălbitor pe zona cu inimioare. O să decoloreze partea aia tricoului. O să fac la fel și în celelalte zone. O să aștept să se îmbibe și să se păteze tricoul. Apoi trebuie să-l spăl. Wow! Ia uite! Arată grozav! Stai! Wow, Mindy, îmi place la nebunie tricoul tău. E atât de stilat! Mai am o oră și termin treaba. Wow, ce tare-i playlistul ăsta! Da, dau cu mopul. Mulțumesc! Foarte frumos. Cine urmează? Salutare! Ce rochie frumoasă, nu? Dar oare are voce? Nu sunt impresionată. Wow! Care-i faza cu ploaia asta de bani? Ce idee de prost gust! Cât ține melodia asta de fapt? Trezește-mă când se termină! Hei, cine e în spatele ei? Aoleu! E fata care face curat după ore! Asta-i vocea ei reală? Sună chiar bine! E genială! Trebuie să plec. Nu te mișca! Poftim? Am intrat în concurs? Eu? Regina balului? Concursul s-a terminat. Coroana asta ți se potrivește perfect. Felicitări! Era și timpul să găsim pe cineva talentat. Ignorați mănușile, vă rog. Cine se crede fata asta? Coroana aia ar trebui să fie pe capul meu. Trebuie să strălucesc. Hei, Betty, hai să mergem la un film. Putem merge cu mașina ta nouă? Bună, Mickey! Ce jachetă frumoasă ai! Mulțumesc! Trebuie să ajung la chimie. De mine a uitat complet! Vopseaua mea! Mai trebuie o pânză. O să iasă bine de tot. Ia să vedem dacă lui Thomas o să-i mai placă jacheta ei. Trebuie să mă mișc rapid. Nimănui nu-i plac hainele pătate. Parcă ar avea o pată de muștar. Da? Ai ceva pe jachetă? Oh, nu! Dar am mereu grijă. Nu-i bai, nu o să observe nimeni. Nasol! Dar o pot repara. Ai o pată pe haine, lasă-te inspirată și creează ceva unic. Pune-ți o mănușă și pictează-o. Apoi apasă-o pe material. Uite ce culori distractive. Cu niște stropi va fi și mai interesant. Gata! Și uite așa am rezolvat rapid problema. Wow! Trebuie să postez asta. Designul tău o să devină viral. Ce faceți aici? De ce-i arată jacheta atât de bine? Hai
să începem. Stai, tu prima. Stai, hai să apăsăm în același timp. Hai să vedem ce o să aleagă roata. Oh, un emoji zâmbăreț. Serios? Da, pot să-mi folosesc o mână. Și tu n-ai voie să-ți folosești mâinile, ha? Acum hai să vedem ce primim ca prin magie. Serios? Niște sticle cu aluat? Sky, ce zici dacă purtăm șorțuri de bucătărie pentru provocarea asta? Ok, acum suntem gata de treabă. Poate pot determina roata să aleagă altceva. Hai, te rog! Vai de mine, a funcționat! Nu vine să cred! Acum trebuie să desenez o înghețată. Ok, cercul ăsta arată bine. Acum o să-i fac ochii. Are nevoie și de niște sprâncene, cred. Ok, am terminat cu nuanța asta. O să trec la albastru. O să-i desenez lacrimile și o să le umplu cu aluat albastru. Arată bine, cred. Am turnat tot aluatul. Începe să arate bine. Acum o să trec la culoarea roșie. Trebuie să o strâng între dinți. O să o torn sub albastru, așa. Nu arată rău având în vedere situația. Așa, acum urmează galbenul. Nu poți face o față zâmbitoare fără galben. Acum o să umplu tot spațiul liber cu nuanța asta. Trebuie să mă asigur că toate zonele sunt acoperite de galben. Încă puțin și gata. Trebuie întoarsă. Vai de mine, uite ce bine arată. Oh, nu! Mă mănâncă nasul! Nu e bine deloc! Oh, nu! I s-a desfăcut capacul! Ah, ce mizerie am făcut! Oh, da, ghinion, Sky, îmi pare rău. Nu mai contează, asta e, mă las pe gubașă. Stai așa, poate te pot ajuta cu spatula asta. O să împing puțin, nu poate arăta mai rău de atât, nu? Gata, vezi? Acum arată mai bine, nu? Da, e mai bine. Ah, mersi, cred. Ce morocănoasă e! Dar hei, uite cum arată clătita mea! Nu-i așa că e simpatică, foc? Ce întuneric e! Mi-e frică! Ce-i chestia aia? Pleacă din camera mea, te rog! Ajutor! Ce-ai pățit? Un monstru uriaș și înfricoșător! Pentru asta m-ai trezit? Pentru un cuier? Ah, înseamnă că mi s-a părut. Noapte bună! Scuze, ce întuneric e? E doar un cuier, nu-i așa? Nu o să-mi facă nimic. Poftim? Ah, s-a întors! Am nevoie de ajutor! Vă rog, ajutor! Ce e? Acolo? Oh. Nu văd nimic. Știu cum pot să evit situația asta pe viitor. Începe prin a acoperi cu o culoare închisă o pânză goală. Apoi fă câteva urme albe cu o pensulă cu burete și pictează un copac cu vopsea neagră. Scopul e să faci un tablou cu mai mulți copaci. Apoi pictează niște stele cu alb și găurește pânza cu un cutter. Fă niște găuri la întâmplare. Apoi împinge becurile de la o instalație luminoasă prin ele. Ăsta o să te protejeze. Wow! Acum nu mai ai de ce te teme. Stinge lumina. Ce-i ăla? Un monstru? Hai, gata, nu mai râde de mine. Acum mă simt mult mai bine. Ce bine e să scap de monștri. Stai, azi dăm test, dar n-am învățat nimic. Nu e bine deloc. Ok, puteți începe și să nu copiați. Ce rost are? Oricum nu o să iau notă de trecere. Trebuie să pot face ceva. Miles, ce face? Nu e bine deloc. Stai, am o idee. O să folosesc riglele astea ca să iau notă de trecere. O să le întorc invers. Apoi o să-mi lipesc notițele deasupra. O să-mi așez notițele cu fața în jos. Și o să adaug deasupra scoci dublu adeziv. Acum le pot lipi de rigle. Fix așa. O să pliez riglele și o să ascund notițele. Nimeni nu o să-și dea seama. Ar trebui să iau nota 10 la copiat. Trebuia să mă fi gândit mai devreme la asta. Acum trebuie doar să copiez răspunsurile. Serios? Copiezi? Domnule profesor, hei! Miles copiază! Poftim? Termin imediat. Ups, comportă-te normal. Ce faci acolo, Miles? Copiezi cumva? Ce-i aia? O riglă, de ce? Ok, te las să termin. Era să mă prindă. Trebuie să mă mișc rapid.
Atunci, dacă Miles copiază, pot și eu să copiez. O să-i fotografiez răspunsurile. Hei, oprește-te! Nu te mai mișca! Ce enervant ești! Ok, ia să vedem. Nu văd nimic, nu e bine. Există o singură soluție. Am nevoie de ajutorul tău. Acum trebuie să aștept. Asta e momentul. Ce se întâmplă? Ha, chiar a funcționat. Cred că uiți ceva. Mersi, îmi place mult gadgetul ăsta. O să-i trimit răspunsurile și o să printeze totul. E super util. Acum am toate răspunsurile și sigur o să iau notă de trecere. Stai, cum am făcut asta? Eu am doar 2 rigle. Nu mai contează. Imaginea printată are adeziv pe spate. O să-l deslipesc, apoi o să lipesc răspunsurile direct pe test. Nu trebuie să scriu nimic, e super ușor. Wow, ce altceva pot printa? E extraordinar, mă simt plină de viață. Ce faci acolo? Există o explicație. Îmi place să fac fotografii. Stai, aia e o poză cu mine? V-am surprins din unghiul care vă avantajează? Apropo, am terminat testul. Dă-l încoace. Claire, pot să păstrez asta? Sigur o să-i placă mamei mele? Wow! Sigur, păstrați-o. Arăt foarte bine în poză. Cu plăcere. E timpul pentru concurs. Sigur o să câștigăm. Hai să mergem. Ce umilitor. Hei, mă aștept să câștig. Asta noi decidem. Arată-ne ce poți, dragă. Uite-l. Nu văd nimic, ce dezamăgitor. Hei, vină încoace. Chiar trebuie. Deci, ce se întâmplă? Hai mai repede, dacă nu vrei să te părăsi tatei. Stați puțin. Hei, trebuie să-mi caut un alt loc de muncă. Îmi cer scuze, asta e. Oh, ce drăguț, îmi place ce văd. Rotește-te. Chiar trebuie. Rotește-te. Uitați, are totul la îndemână și e extrem de spațios. Wow, vreau să văd și alte detalii. Sigur că da, are un compartiment cu fermoar ușor accesibil. Ce e mai exact? Îmi încap perfect cărțile în el. Intră la fix. Bravo! E perfect! Poate căra foarte multe lucruri. Oprește-te, te rog! Vedeți? Cred că am văzut suficient. Oprește-te, te rog! Știu ce fac aici. Gata! Să nu uit de pixuri. Domnișoară! Nu e bine deloc. E extrem de practic. Ok, ridică-te. Arată-le ce poți. Da, dansează. Stop! Ochii mei! Îmi place! Vreau și eu unul. Vi-l dau cu împrumut pe-al meu. Ce se aude? Ce rușine! Nu o să uit niciodată imaginea asta. Ce lingerie intimă drăguță. Cred că am văzut destule. E timpul să votăm. Bravo! E cel mai frumos ghiozdan de până acum. Vorbești serios? Serios? Da, de ce? Mie mi-a plăcut. Bine, poți coborî de pe scenă. Gata, poți pleca. Nu e corect. E numai vina ta. Hai să mergem. Sună-mă. Bun, cine urmează? E rândul meu. Ia să vedem. Bună ziua, eu sunt Miles. Unde ți-e rucsacul? Corect, stați așa. Voila, cum vi se pare? Stați puțin, e doar o cutie. Pentru asta m-a alungat majordomul? Stați puțin, e aproape gata. Încă puțin. Fiu, ce greu e. Este incredibil. Ok, sunt gata, uitați. Wow, trebuie doar să-l colorez puțin. O să arate super în nuanța asta de albastru. Încă puțin. Sper să le placă. Am terminat cu asta. Gata. Arată bine, nu-i așa? Wow, e extraordinar. Vorbesc serios. Ce frumos e. Tinere, ești un artist. Da, m-am emoționat. Ok, hai să votăm. O să fie o decizie ușoară.
câștigat! Felicitări! Poftim? Serios? Wow! Oh, nu vreau să mă trezesc. Ador să mă trezesc de dimineață. E genial! Mic dejun în pat. E plăcerea mea. Bleh, scârbos. Clar nu trebuia să beau așa ceva. Să vedem care are mai puține găuri. Trebuie să mă asigur că iau tot ce-mi trebuie. Adică banii mei. Cred că mi-ajung azi. 401, 2, 3, 4, 5. Trebuia să fi învățat mai mult aseară. Ce naiba? Nu pot să cred că a intrat așa în mine. Cred că ajunge. Neața, mamă! Hei! Poți să mă ajuți cu părul? Stai liniștită, sunt o coafeză excelentă. Ura! Mersi, mamă! Furculița asta pentru salată e ca un pieptăn. Mă gândeam să facem ceva diferit. Poate codițe? Oh, ce idee grozavă! Nu te mișca, nu vrem să chelești. Mamă? Aspiratorul îmi ușurează treaba. Ce zici? Wow, îmi place la nebunie, mamă! Ești cea mai tare! Aș face orice pentru fetița mea. O zi minunată! Poate că ar fi trebuit să lucrez într-un salon. Pictura asta e tare veselă. Perfectă pentru a fi înrămată. Și de ce să ne oprim aici? Am nevoie de un strop de inspirație. Da, ce ai spus? Susan, ce rea ești. Nu știu. Nu te supăra? Foaia mea. Scuze. Ups. Uite ce ai făcut, e distrusă. Hei, poți să-ți arăt ceva? Ai auzit vreodată de un accident fericit? Ăsta e unul. Wow! Eu? Da, și pot să faci și mărimi diferite. Uimitor! Să o facem! Câte crezi că încap aici? Câte vrei tu! Situația o ia razna! Poți folosi aproape orice! Dacă are o formă circulară, desigur! Crezi că am făcut destule? Arată cool, nu-i așa? Bate palma! Micul meu artist! Da! Un alt tub de hârtie igienică! Vino cu mine și completează-mi turnul! Da! Castelul meu e aproape gata! E glorios! Bunicule, ești aici? Nu-mi găsesc ochelarii! Nu văd nimic fără ei! Sunt efectiv orb! Nu mai da așa din mâini! Nu! Castelul meu iubit! S-a prăbușit! Toată munca mea s-a transformat iar în tuburi de carton! Auzi? Uite-ți ochelarii! Ia-i și dispari! Par supărat! Ce s-a întâmplat? Mi s-au năruit toate visurile! Pare atât de trist! Hei, stai așa! Ce-ar fi dacă aș putea repara situația asta? Am un tub de hârtie igienică. Acum o să-l îndoi ca să se aplatizeze. Și apoi o să-l tai în cerculețe. Perfect! A ieșit exact cum am plănuit. Trec la următorul pas, pistolul de lipit. O să pun o picătură aici în capăt. Bun, acum am nevoie de un al doilea cerculeț. E bun ăsta. O să lipesc capătul ăsta de celălalt capăt. Bun, exact așa voiam să arate. Acum o să continui să adaug mai multe cerculețe. Așa, am făcut un cerc întreg din zale. Acum o să adaug și mai multe între primele. Gata, iar acum o să pictez obiectul ăsta cu această vopsea. Bunicule, uite ce am făcut pentru tine. Știu că de mult îți place arta. Poftim? Ai făcut chestia aia din tuburi de hârtie igienică? Da, și uite, poți să o agăți aici pe perete pe post de decorațiune. Gata, deci ce zici? E incredibilă, o ador! Ce epuizant e să faci shopping! Să vezi cum e să car cutiile! Cred că văd dublu! Ce bine e să stai jos și să te relaxezi! Mă dor picioarele îngrozitor! Dar ce pantofi frumoși am! Majordom? Nu vreau să vă mai masez stâlpile! Stai, am o idee mai bună!
Ok, dar sper să fie genială. Papucii ăștia o să vă ajute, domnișoară. Oh, ce moi sunt! Dar tot mă dor picioarele. Nu-i bai, domnișoară, mă ocup imediat. Oh, ce bine e! O să vă scap imediat de toate durerile. Am mâini magice. Înainte de toate, așezați-vă confortabil. O să iau ăsta. Îl păstrez drept bonus. Ai zis ceva? Poftim? Nu, hai să începem cu niște măști calmante pentru ochi. Sunt pline cu suc de castravete. M-aș putea obișnui cu asta. Așa, cufundați-vă într-o stare de calm. Imaginați-vă că sunteți pe o plajă tropicală. Briza oceanului vă mângâie părul. Scuze, un pescăruș. Făceam atmosferă. Acum o să vă masez scalpul. Extraordinar! Unde te-ai ascuns până acum? Sunt întrebat des asta. Hai să vă scăpăm de stres. Aveți multă tensiune musculară. Cred că e greu să fii bogată. Cred că mi-am terminat treaba. O să păstrez astea pentru mai târziu. Fac o salată. Mă simt complet revigorată. Plăcerea a fost de partea mea. Dar nu-ai terminat, tălpile. Știți că o să coste în plus, da? Sper că știi ce faci. Stați liniștită, știu ce fac. Atâta timp cât sunt plătit, evident. Ia să vedem cum arată degețelele. Stai liniștit, le-am spălat de dimineață. Miroseau a brânză. Ce norocos sunt. Am nevoie de un ulei relaxant. E o rețetă proprie. Da, dacă spui tu. Să începem. Cum e? Pentru asta te plătesc? Mă gâdil! Apasă mai tare! O să merite! Fac orice, domnișoară! Dacă văd și renumerația. Mai tare! Apasă! Se face! Știți exact ce vă place, văd! Ce bine că merg la sală! Parcă aș face sport! Asta-i tot ce poți? Majordomul meu se descurcă mai bine! Poate ăsta o să ți se pară interesant! Vreau să apeși! Îmi plac provocările! Ia să vedem! Fără milă! Au! Vai! Aoleu! Hei! Asta v-ați dorit! N-am terminat încă! Au! Să mă anunț când începi! Începe să-mi placă! Mă doare îngrozitor! Ce-ați spus? Nu prea simt nimic! Așa deci! Acum e mai bine? Au! Merge! Vreți să continui? Nu, m-am plictisit. Poți pleca. Sunați-mă oricând. Poate mai vorbești prea mult. Vă simțiți mai bine, domnișoară? Da, mersi. Știi ce? Sunt prea relaxată ca să merg. Serios? Dar cine e gata? Ia-mă în brațe. Nu e treaba mea să fac asta. Ce greutate. Să nu cumva să mă întrebi asta. Îmi cer scuze, domnișoară. E dimineața deja? Am visat ceva genial. Nu pot lenevi toată ziua. Am lucruri de făcut. Ce rece e podeaua. Bâr, nu-mi place deloc. Bunico, ajută-mă. De ce țipi? Sunt fix aici. Bună. Ce e? Podeaua e ca un cub de gheață. Și ce vrei să fac eu? Dar am degete delicate. Ai putea să-mi dai papucii tăi de casă. Par călduroși. Sunt ai mei, dar poate te pot ajuta. Ia să văd. Ce-s ăștia? Uite, o pereche de papuci de casă. Sunt ce trebuie. Wow, ești cea mai tare, bunico. Ce n-ai? Nu e bine. Aoleu, nu mă pot stabiliza. Ce s-a întâmplat? Mi-aș dori o nepoată. Încalță-te cu ăștia. E o idee mai bună. Sunt cam strâmți, dar merg. Dar tot am picioarele reci. Trebuie să le încălzesc. Aș putea folosi hainele alea. Nu cred că bunica o să se supere. Sunt fix ce-mi trebuie. Acum o să am picioarele calde. O să le bag în șlapi. O să țină rol de căptușeală. Trebuia să mă fi gândit mai devreme la asta. Acum o să trag cârpa peste șlap. Abia aștept să-i port. Da, așa mai vii de acasă. Acum am tălpile calde. Leo are dreptate. E cam frig. Trebuie să mă îmbrac. O să trag un pulover pe mine. Stai, ce s-a întâmplat? Leo, tu ai făcut asta? Ups, nu-mi place cum sună. Vino înapoi! Ar trebui să plec la școală. Mi-am luat cărțile, ghiozdanul. Cum s-a întâmplat asta? Da, nu pot folosi chestia asta. Bună, mamă! Poate
merge să folosesc pungaia. Cred că s-ar putea să meargă. Mamă, pot să folosesc pungaia? Pe asta? Sigur. Mersi, am nevoie de ea. Ce se întâmplă? Ok, o să meargă pe post de ghiozdan. Sper să țină toate cărțile astea. Ok, e timpul să plec. Pa, mamă! Ceva nu pare în regulă. Și rătul meu. Ar trebui să-l leg. Nu vreau să pățesc vreun accident nasol. Hei, ia uite ce gunoi frumos! Am făcut rost de o pungă elegantă. Gata, acum pot să plec la școală. Unde-i sacoșa mea? Era chiar acolo. Cred. Nu se poate. Hei, vino înapoi! Ok, locul ăsta pare important. Da? Copaci, natura, chestii de genul ăsta. Să înceapă trecerea. Clar. Nu știu. Ce e? Hei, nu te mai uita la tabloul meu. Mă rog, fie. Atunci o să stau aici. Ce-aș putea picta? Bingo! E adorabilă! Sper să nu vadă David. Eu am văzut-o prima. Aha! Să câștige cel mai talentat desenator de păsări. Câteva cercuri scusite fac minuni. Trebuie doar să știu unde să adaugi liniile. Super, nu-i așa? Dar un strop de culoare o să scoată desenul în evidență. Galbenul e o culoare atât de veselă, nu? E perfectă pentru micuța asta voioasă. Poate și niște verde. Ce nuanță liniștitoare. Și adăugăm niște albastru ca să ne clătim privirea. Mereu e cel mai bine să pornești de la margine. Se întregește frumos imaginea, nu-i așa? Aproape am terminat. Doar câteva retușuri. Și așa se face, prieteni. O adevărată capodoperă. Sunteți de acord? Da, sunt mulțumit. Ce e aia? Aveam nevoie de o mână de ajutor. Se pare că o mână e tot ce-mi trebuie. Asta și câteva puncte și linii plasate strategic. Vezi deja fața păsării? Nu-ți face griji, acuși o să prindă contur. Ramurile astea o să ne ajute. Și astea sunt piciorușele ei drăgălașe. Un pic de verdeață? Cred că e liniștitoare. Vezi pasărea acum? Sunt atât de creativă, nu-i așa? Dacă vrei să înveți creația, nu-i rea deloc. Se pare că ambele sunt grozave. Întrebăm profesorul. Serios? Sper că e ok. Se pare că a țipit. Hei! Oh, ați terminat-o? Bravo! Acum mai lăsați-mă 5 minute. Bine! Hei, ce zici de noua mea geacă? Am luat-o la promoție, era redusă cu 50%. Nu-i așa că e cea mai tare? Da, e drăguță, am înțeles. Dar uite ce geacă nouă am eu! Ce zici de noua mea husă de telefon? Sclipiciul e așa de modat. Eu am popituri? Mă rog, eu am și caietul ăsta. L-am decorat cu abzibilduri, inimioare, steluțe și o mică înghețată pe băț. Ce? Caietul meu e atât de banal și plictisitor. Nu merge deloc. Trebuie să pot face ceva. Am cariocile astea. Stai, cred că am un plan. Iau cuțitul ăsta și o cariocă. O să-i tai vârful. Și apoi o să mai fac câteva tăieturi ca să arate ca o inimă. Vai, uite cât de drăguț a ieșit. Și acum o să-mi scot caietul. O să folosesc carioca pe post de ștampilă. Dar nu trebuie să mă limitez la inimioare. Așa, am inimioare și steluțe acum. Vezi? Și caietul meu are chestiile astea. Și n-am avut nevoie de abțibilduri. Wow! Nu pot să cred că le-ai făcut tu!
Știi, nu trebuie să pictezi neapărat pe hârtie. De fapt, corpul tău poate deveni o pânză. Ai nevoie doar de un pic de imaginație și creativitate. Vopseaua neagră și fundalul negru pot crea o operă de artă fabuloasă. Poate că nu pare mare lucru acum, dar o să fii impresionat. Ai idee ce ar putea fi? Slavă Domnului că a venit în sfârșit prânzul! Sper să fie ceva proaspăt. Hei! Ok, suntem gata! Par alunecoase! N-ați mai văzut un astfel de preparat până acum? E super la modă în Japonia! Dacă zici tu, caracatița e cea mai tare! Delicioasă! Nu mă otrăvi, te rog! Ce savoare! Cum se țin chestiile astea? Clar o să fie un prânz de neuitat! Am visat la prânzul ăsta toată dimineața. Și frate, chiar că mi-am luat la mine ceva bun. Brioșe, desigur. Și au aroma mea preferată. Alea sunt brioșe? Aș face orice pentru una. Pot? Vrei una? Sigur! Slavă Domnului! Trebuie să scap de gustul de tentacule din gura mea. Hei, ia uite! Poftim? Vreau și eu una. Pot să iau și eu una? Hei, unde sunt prietenii mei? Ashley? Dar ea e un nimeni! Știam eu că ar fi trebuit să-mi aduc un sandwich. Da! Justin? E singur. Mi-a mai rămas o brioșă. Ha? Păi, cred că o să o iau. Vino aici. E mult mai bună ca peștele crud. Pictura asta e tare veselă. Perfectă pentru a fi înrămată. Și de ce să ne oprim aici? Am nevoie de un strop de inspirație. Da, ce ai spus? Susan, ce rea ești? Nu știu. Nu te supăra? Foaia mea? Scuze. Ups. Uite ce ai făcut, e distrusă. Hei, poți să-ți arăt ceva? Ai auzit vreodată de un accident fericit? Ăsta e unul. Wow! Eu? Da, și poți să faci și mărimi diferite. Uimitor! Să o facem! Câte crezi că încap aici? Câte vrei tu! Situația o ia razna! Poți folosi aproape orice! Dacă are o formă circulară, desigur! Crezi că am făcut destule? Arată cool, nu-i așa? Bate palma! Micul meu artist! Au, au, au! O să mă așez aici atunci. Oare cât o să dureze până mă cheamă înăuntru? Serios? 300? Și ce număr urmează acum? O să stau aici toată ziua. Sau nu? Ar fi nepoliticos să nu-l înlocuiesc? Dă-l încoace! Nu te stresa! Nu o să dureze mult până îți vine rândul. Ce se întâmplă acolo? Oricum nu pare că ai avea ceva foarte grav. Da, e rândul meu! Iuhu! O să fiu bine? Aoleu! Dă înapoi! Hai odată! Ce se întâmplă? Mi-am uitat poșeta! Găsește-o! Stai puțin! Am găsit-o! Stă bine cu ea! Ai grijă! Ups! Ce nepoliticoși sunt! Nu! Mi-am ratat rândul! Se pare că e timpul să mă ridic din pat. Am dormit grozav. Uf, părul meu e cam încurcat. Ce bine că am pieptănul meu. Au! Ai grijă, pieptăn! Trage mai blând. Așa, mult mai bine. O să mă uit în oglindă. Da, clar arăt bine în dimineața asta. Wow, ești așa de frumoasă. Vai, mersi, mamă.
Savurează-ți micul dejun! Arată grozav! Micul dejun e masa mea preferată din zi! Au! Wow, ce pâine tare! Se pare că o să-mi savurez apa în schimb. Am dormit așa de bine! Banii îmi țin de cald! Alo? Am nevoie de niște iubire acum! Poftim, vreau niște afecțiune! Oh, ești așa drăguță! Hai, mă! Bine, poftim, mai mulți bani! Oh, ești o fată așa de bună, atât de frumușică! A expirat timpul! Serios? Ești cea mai rea mamă! Poftim, e destul ca să-ți cumpăr dragostea? Să vedem! Vai, asta e fetița mea adorabilă! Știu roata? Nu e rândul meu! Haide! Vrei să decidem printr-un război al degetelor mari? Haide! Ar putea dura o vreme. Stai! Nu vrei să o învârtim împreună? Bună idee! Salutare! O să fie epic! Stai! Unde suntem? Poate că ar trebui să plecăm. Wow! Primul meu tatuaj! Opa, ești dornică? Să o facem! Ești nebună? O să arate mortal! Mă gândilă! Wow! Ia uite! E printre cele mai reușite creații ale mele! E ceva diferit. Îmi place la nebunie! Nu te apropia de mine cu chestia aia? Mami, salvează-mă! E rândul tău, frate! Nici gând! O să folosesc imaginea asta atunci. O să decupez fluturele de pe foaie, apoi o să-l pun cu fața în jos pe încheietură. Am nevoie de niște parfum ca să lut. Acum îl presez pe piele. Un tatuaj fără pic de durere. Mi se potrivește! Wow! Știu! Mă simt atât de frumușel! Provocarea finală a desenatului. Tada! Un iepure! Iepurașii sunt așa drăgălași! E cea mai tare provocare! Să începem! Rilă, rilă, iepurilă, o să-l desenez pe cel mai tare! Am nevoie de un cerc aici sus și de cifra 2 jos. O linie în dreapta și e timpul să desenăm urechile. Ochii ăștia au nevoie de pupile și gene. Un nas și o guriță de iepuraș. Ce drăguț! Acum corpul! Să nu uităm de coadă și picioare. Iepurașii trebuie să ronțăie ceva. Un morcov uriaș doar pentru tine, iepurilă! Acum arăți ca un iepuraș fericit! Cum să desenez cel mai bine un iepuraș? Știu! Ce? Nu-i corect! Mi s-a rupt vârful! Ce bine că am alt creion! Și ăsta s-a rupt? Hai, mă! Ce frustrant! Ok! Calmează-te, Annie! Folosește creionul mare! Imposibil să se rupă și vârful ăsta! E timpul să desenez cel mai tare iepuraș! Știam că soluția e creionul mare! Și s-a dus timpul! Prezentați-vă desenele! Ghinion! Nici n-am apucat să-l termin pe al meu! Bun! Annie și Madison, ce-ați desenat? Madison, excelent iepuraș! Annie, ce-i aia? Nu e un iepuraș? Oh! Auci! Au, capul meu! Uite ce pățești că ai râs de desenul meu! Mă rog, măcar iepurașul meu e în siguranță! Ceva care o să stârnească interesul și știu exact ce să fie nuanțele complementare. Dar tot lipsește ceva. Dar ce? Mingea asta e atât de mică! Wow! Chestia aia m-a lăsat mască! Mamă! Nu acum. Ok. Ți-au mai rămas multe culori, așa că pot să mă joc și eu cu ele. Mersi! Efectiv, nu știu ce să fac. Ok, o să încerc un pic de... Hei! Unde mi-a dispărut paleta? David, tu ai fost? Nu te supăra! Uite! Eu am făcut asta!
O numesc apa din iaz. Aha. Oh, știu! Vrei să pictezi cu fața? Încearcă, David! Wow! Iar! Distractiv, nu-i așa? Chiar că? Da? Ce-ar fi dacă mi-aș folosi și degetul? Bine! Ha! Vin niște puncte albastre, oameni buni! Și acum culoarea mea preferată! Woohoo! Gata! Uite, mamă! Nu-i așa că e o pictură incredibilă? Dar hai să mai încercăm un truc! Simetria chiar e frumoasă! Și ca să demonstrezi asta, ai creat-o singur! E un fluturaș superb! Linia asta o să-l însuflețească, alături de conturul aripilor. Și cealaltă parte! Gata! Admiră frumusețea asta pură! Și ăsta e doar începutul, fiule! Nu-i așa că asta e cea mai gravă lovitură pe care ai văzut-o vreodată? Cum se folosesc cârjele astea? Și care bate al meu? Ce plictisitor arată! Nu pot face mare lucru legat de asta. Știu! Am câteva idei pentru a-l face să arate mai elegant. Mă ocup imediat. Mult mai bine! Avea nevoie de intervenția cuiva cu stil. Wow! Ce mult îmi place! Acum mă simt ca acasă. Poate pot face și eu ceva asemănător? Cât de greu poate fi? Arată și mai rău? Cum e posibil? Nu mai contează. E important să mă simt confortabil. Mă bucur că la nu e patul meu. Ok, ți-am adus o pijama. Nu! Nu suntem un magazin de îmbrăcăminte. Nu-mi pasă. E drăguță, nu-i așa? În niciun caz. Asta e ce trebuie? E drăguță. Da, în sfârșit. Eu de ce nu primesc un halat elegant? Ce grețos! De ce e așa murdar? Fă liniște, încerc să mă relaxez. Asta e, măcar am primit un pat. Au! Ha, ce ridicolă e! Mă ajuți puțin? Prieteni, e timpul pentru picnic. Poftă bună la mâncare imaginară. M-am plictisit. I-am găsit telefonul. Dar nu-l pot debloca. Știu, trebuie să-i folosesc fața. Încetișor. Nu te trezi, am nevoie de fața ta. Trebuie să aibă ochii deschiși. Ce scoci puternic! Trebuie să-i deschid ochii fără să o trezesc. Să nu uit de al doilea ochi. Așa! Acum pot debloca telefonul. Merge? Tot nu vrea? Dacă i-ar sta fața într-o poziție mai naturală. Hai, închide-te! De ce ține gura așa? Nu te mai deschide! Nu te mai mișca! Ok, nu funcționează. Stai puțin, pot folosi foaia asta de hârtie transparentă. O să-i o pun direct pe față. Și o să-i copiez toate trăsăturile. Telefonul recunoaște formele generale ale unei fețe. Bine că nu se mișcă. Trebuie să-i trasez corect forma maxilarului. Perfect! O capodoperă! Ce faci acolo? De ce pare cunoscută? Dacă vrei să desenezi fața cuiva, folosești o fotografie. Ia mâna, îți arăt eu cum se face. Primul pas e să-ți construiești instrumentele de desen. Fă un H din creioane. Vezi? E gata. Începe să trasezi așa fața și vei desena același lucru în partea cealaltă. Creionul îmi copiază mișcările, vezi? Nu fac niciun efort. Și nu am nevoie de cine știe ce cursuri de desen. Arată similar, nu crezi? Parcă m-aș uita într-o oglindă. Hei! A funcționat! Pa! Să nu cumva să-mi citești mesajele sau să te uiți la pozele din telefon. Bun, elevi, cine poate rezolva ecuația asta? Nimeni? Eu nu. Betty? Hai la tablă, domnișoară!
Bine. Hai, mai repede! Nu știu să calculez asta. Poftim? Stai jos! Serios? Chiar trebuie să ții pe la mine? Altcineva? Bine, hai! Iar Mickey? Are cumva fusta găurită? Ce păcat, nu-i așa? Cumpără-ți și haine noi din când în când. Vin! Aoleu! Fusta mea! Ce lenjerie are! Îți vine să crezi? Hei, aș putea să mă bucur de atenția primită. Ce mișcări epice! Nu te opri, bine? Să vezi câte like-uri o să strâng. Îmi place! O să-i spun mișcarea lenjeriei. Da, e grozav! Ce tare! Le place tuturor! De ce mi se tot întâmplă asta? M-am săturat! 2, start! Pe aproape! O să rezolv eu problema asta învârtind roata. Cine era tipa aia? Ce fază ciudată! Uite-te la roată! Poftim? Wow! S-ar putea să fie complicată treaba. Stai! Ce e? Hai să facem proba mai interesantă. 1, 2, 3, start! E tensionată situația? Oh, nu! Creionul meu! E ok, am altul. Nu merge bine! Pe bune! Ce chinionistă e! N-am timp de așa ceva! Durează prea mult! Trebuie să mă grăbesc! Aproape s-a scurs timpul! Pleacă de aici! Hei, țineți gunoiul departe de capodopera mea! Deși chestia asta s-ar putea să fie utilă! O să încep prin a desena o balerină. O să arate grozav! Pare atât de grațioasă! Și o să folosesc cașchie de creion pe post de tutu. Chiar îmi place cum a ieșit. Hei, Ashley! Ce zici? Am mirosit atât de mult timp. Dar încă îmi pot termina desenul. Stai o clipă. Ușurel! Ok, gata. Ce părere ai? E un desen reușit, nu-i așa? Bravo! Uită-te la clepsidră! Am reușit! Hai să dăm mâna! Bravo! Să-i dăm drumul! Acum e rândul vostru! Desenăm mâini, a? Interesant! Am o idee! Ia uite! Ce s-a întâmplat? E doar un pic de supratensiune. Umbra aia e mâna mea? Mi-a venit cea mai tare idee! Acum e mai bine. Și avem lumină, doamnelor și domnilor! Să o facem! Întâi, trasează-ți mâna. Apoi, transformă-ți mâna într-o mică pasăre adorabilă. Colorează-o cu un marker cu cretă albă. Nu-i colora în caripa. Ok, acum poți. Și nu uita de piciorușele alea. Nu știu cum să desenez chestia asta. Arată stupid. Ceva? Efectiv, nu văd. Asta e! Of! Ținta mea a fost puțin greșită. Să încercăm pe asta. Trasează-ți așa mâna. Apoi transformă într-un cățeluș drăguț. Nu mai arată mână, așa-i? Ia uite ce limbă uriașă!
Apoi fă-i blana maro. S-a terminat timpul! Ia uite ce opere de artă! Alea erau mâinile voastre? Incredibil! Și rața ta e de-a dreptul fantastică! Cu adevărat remarcabilă! Perfectă! Cum aleg câștigătoarea? Ambele sunt minunate! 2 judecătoare pentru 2 desene care merită să câștige! Deci câștigăm amândouă runda asta? Care a noastră de desen? Miau! Iubim pisicile! Sunt cele mai drăguțe! Fetelor, desenăm, vă amintiți? Să o fac pe-a mea vărgată? Stai de mișcată, ok, micuțo? O fi precis? Așa, da! Vreau să am proporții exacte. Tot nu-i bine? Asta poate merge! Am nevoie de un pic de blană. Ce bine că am ochelari! Stai să mă uit la calculele mele. Da, exact cum mă gândeam. Ce face Annie acolo? Au sosit rezultatele. E fix ce bănuiam de la început. Gata cu știința, e timpul să devin artistă. Deja s-a terminat timpul? Arătați-ne ce aveți, fetelor! Nu fiți timide! Foarte frumos, Madison! E foarte bine! Îți arăt eu cum se face! Începe de la cuvântul cat. Apoi unește literele. Poți adăuga și detalii colorate. Nu uita de fețișoara ei! Și niște dungi arată bine! Arată cam la fel, nu-i așa?